Salut! Vă voi prezenta mouse-ul Gigabyte GM M8MX. Aceasta este cutia. Pe partea din spate avem mai multe dintre specificații. Are un senzor de 6000 dpi. Are și 4 greutăți, 3 de 6 grame și una de 20 de grame, precum și un stil ergonomic. Înăuntru ne sunt prezentate chiar și mai multe dintre funcții, precum și faptul că are un conector USB placat cu aur, cablu slivuit cu material textil și piciorușe foarte durabile de teflon. Deschidem cutia. Înăuntru avem manualul, precum și CD-ul de instalare și încă două piciorușe, tot de teflon, în cazul în care celelalte se uzează. Vă recomand să folosiți ultimele drivere de pe site-ul Gigabyte. Aici avem greutățile, care, cum am spus, sunt una de 20 de grame și 3 de 6 grame. De asemenea, avem și o cutiuță cu sigla de la Ghost, în care le putem depozita, după cum puteți vedea. Și mouse-ul însuși. Care are și un cablu foarte lung. Acestea două sunt clicurile, scroll-ul, care se poate da și în stânga și în dreapta, butonul DPI, mai mic sau mai mare, scrisul de la Ghost. Pe partea din dreapta avem butonul care putem schimba profilele. Pe partea din stânga două butoane programabile, precum și sigla de la Ghost. Aceste 4 LED-uri indică nivelul de DPI. Avem 4 nivele pe care le putem configura din driver. Pe spate observăm cele două piciorușe de teflon, senzorul laser de 6000 dpi, precum și locul unde se introduc greutățile. Cablul, așa cum am spus, este unul foarte lung. Mufa este placată cu aur. Acesta este mouse-ul. Dacă îl conectăm la calculator, putem observa aici că nivelul de DPI, ajustabil direct de pe mouse, precum și scrisul de la Ghost, dar din păcate nu avem driverul instalat. Acesta având mai multe culori, pentru care precizăm roșu, verde, albastru, observăm că s-a instalat singur, acest violet, verde, roșu, precum și albastru. De fapt, acesta este un albastru ocean. Aceasta a fost prezentarea mouse-ului Gigabyte GM M8MX.